Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Luminile studioului s-au stins, dar o hotărâre de neclintit încă strălucea pe chipul lui Slatircoglu. În acel moment, când zvonurile începeau să-i devoreze fiecare colțișor al vieții, actrița a decis că era timpul să nu mai tacă. Vocea ei, blândă, dar fermă, a răsunat ca un tunet în calmul artificial al titlurilor senzaționale. Adevărul despre această relație iese în sfârșit la iveală, a spus ea direct, privind direct la toți cei care speculaseră, judecaseră și fantezaseră. Nu a fost o mărturisire forțată, niciun gest de stratagemă mediatică. A fost o nevoie emoțională, o eliberare personală care clocotea în interiorul ei de mult timp. De luni de zile, chiar ani, numele ei a fost împletit cu cel al lui Halil Ibrahim, ca și cum cele două ar fi fost piesele unui puzzle pe care doar soarta l-ar putea pune cap la capitolul. În fiecare privire împărtășită, în fiecare pauză tensionată dintre scene, publicul a țesut o poveste paralelă care a crescut dincolo de scenarii. Dar ceea ce mulți nu știau este că, în culise, existau sentimente care răneau, îndoieli care apăsau asupra lor și momente care nu au fost scrise de niciun scenarist. Adevărul nu era alb sau negru, ci un spectru emoțional complex pe care doar ele două îl știau. Când Slatircoglu a luat în sfârșit microfonul și a rostit aceste cuvinte, ceva s-a rupt. Nu a fost doar tăcerea care s-a lăsat, ci și măștile celor care credeau că știu totul. Pentru că în spatele fiecărui zâmbet pe covorul roșu și al fiecărei postări calculate, exista o poveste adevărată, plină de răni și tandrețe. Actrița, care interpretase atât de des femei puternice pe ecran, a arătat că are și curajul de a fi vulnerabilă în afara camerei. Și acea vulnerabilitate a fost cel mai mare act de curaj al ei. A mărturisit că au fost momente când a crezut că totul se va destrama. Pe care a iubit-o, da, dar s-a și îndoit. Că se simțea urmărită, presată, manipulată de așteptările altora. Că încerca să protejeze ceea ce era al ei, dar lumea cerea mai mult decât era dispusă să arate. Nu e ușor să iubești când toată lumea crede că are dreptul la o opinie despre dragostea ta, a șoptit ea. Și în acea șoaptă, mii de fani au simțit o conexiune mai profundă decât orice scenă de telenovelă. Relația pe care mulți i-au idealizat-o nu a fost întotdeauna simplă. Au existat tăceri dureroase, decizii dificile și, de asemenea, priviri care au spus multe. Slatircoglu nu și-a negat afecțiunea, dar nici nu a îndulcit-o cu fraze goale. A vorbit despre o poveste vie, în evoluție, care nu putea fi ușor etichetată. Poate de aceea a decis să rămână tăcută atât de mult timp. Pentru că realitatea nu se încadrează în titluri sau fotografii scurse. Și pentru că, în adâncul sufletului, povestea ei nu aparținea nimănui altcuiva. Mulți se așteptau la o declarație romantică, o confirmare clară, un sărut public. Dar ceea ce au primit a fost ceva mult mai uman. O femeie care a îndrăznit să vorbească din suflet. Nu a căutat să convingă pe nimeni sau să alimenteze speculațiile. Pur și simplu a vrut să-și spună adevărul. Și acel adevăr, deși simplu, a rezonat mai tare decât orice scandal. Ceea ce am simțit era al nostru. Nimeni nu ne poate lua asta, a declarat ea, lăsând clar că ceea ce trăise era de neatins. Un amestec de ușurare și nostalgie plutea în aer. Ușurare pentru că, în sfârșit, exista claritate. Nostalgie pentru că, poate, ceea ce a fost nu va mai fi. Deși nu a spus-o niciodată explicit, cuvintele ei transmiteau o aură de încheiere, de rămas bun. Dar nu un rămas bun amar, ci unul dat cu recunoștință pentru ceea ce au trăit. Ca o scenă finală între două personaje care s-au iubit în tăcere. Și Slatircoglu a profitat de ocazie pentru a-și exprima recunoștința. Nu față de mass media, nici față de producători,
ci față de cei care au susținut-o fără a cere dovezi. Cei care au respectat-o în tăcerea lor. Vouă, care m-ați lăsat să simt fără a fi nevoie să explic, vă mulțumesc. Sunteți adevărata mea familie, a spus ea cu lacrimi în ochi. Pentru că, în mijlocul zgomotului, acele voci blânde au fost refugiul ei. Impactul a fost imediat. Pe rețelele de socializare, reacțiile nu au încetat să apară. Unii au plâns, alții au aplaudat, iar mulți au rămas pur și simplu tăcuți, procesând magnitudinea emoțională a cuvintelor ei. Ceea ce părea o simplă mărturisire a devenit un fenomen emoțional colectiv. Pentru că, fără să vrea, Slatircoglu vorbise în numele tuturor celor care iubiseră vreodată în secret. Cel mai frumos lucru a fost că, spunându-și adevărul, nu a expus pe nimeni. Nu a învinovățit, nu s-a plâns, nu s-a prefăcut victima. Pur și simplu și-a povestit experiența cu demnitatea cuiva care a iubit cu adevărat. Și asta a făcut ca totul să aibă sens, chiar și fără a menționa nume sau date. Ceea ce nu a fost spus a vorbit mai tare decât cuvintele. Și în acea tăcere respectuoasă, Halil Ibrahim a fost prezent și el. Se spune că adevărul te eliberează. Și văzând-o pe Slatircoglu părăsind platoul cu un zâmbet senin, acea maximă a fost confirmată. Mai ușoară, mai puternică, mai ea însăși. A lăsat în urmă povara de a mulțumi publicul cu jumătăți de adevăr. Acum datora loialitate doar poveștii sale, inimii sale. Și nimănui altcuiva. Declarația ei nu a fost un scandal, a fost un act de iubire. Iubire pentru ceea ce trăise, pentru ea însăși și pentru acea relație care, deși expusă fără consimțământul ei ani de zile, nu a încetat niciodată să fie a ei. Acum, că misterul s-a risipit, tot ce mai rămâne este să respectăm ecoul adevărului ei. Și să sperăm că, în timp, va găsi pacea pe care o merită din plin. Nu vom ști dacă va exista o reuniune, dacă drumurile lor se vor intersecta din nou. Dar ceea ce știm este că ceea ce au împărtășit a fost real. Și asta, într-o lume a iluziilor, valorează mai mult decât orice promisiune. Slatircoglu a spus-o clar. Adevărul este deja acolo. Acum, tot ce mai rămâne este să o lăsăm în pace. Pascali